Începem un nou serial pe canalul nostru de YouTube dedicat domnitorilor și voievozilor țărilor române. Nu ne vom limita la biografii sterile, vom urmări povestea lor și din perspectiva luptelor duse de aceștia, a castelor cetăților unde au trăit, dar și a vieților amoroase. Vom încerca să creionăm portrete cât mai apropiate de realitate, cu bune și cu rele. Constantinopole a fost capitala Imperiului Roman de răsărit de la consacrarea sa în 330 de către împăratul Constantin cel Mare. În următoarele 11 secole a fost martora în numeroase asedii, însă doar o singură dată a fost cucerit, în anul 1204, de către cruciații latini ai celei de-a patra cruciade. Pentru o perioadă de timp, aceștia au constituit în jurul capitalei un imperiu latin, iar restul bizantinilor s-au sfărâmat în mai multe state, Nicea, Epir și Trebizond. Niceenii reușesc să recucerească orașul în 1261 și să refacă imperiul sub domnia dinastiei Paleologilor, dar liniștea a fost de scurtă durată, deoarece au urmat asedii din partea latinilor, sârbilor, bulgarilor și în final al otomanilor. În jurul anilor 1450, Imperiul Bizantin era doar o umbră a ceea ce obișnuise să fie. Mai controla dar un spațiu mic în jurul capitalei, câteva insule în Marea Marmara, Peloponesul și pseudo-imperiul din Trebizond. Capitala în sine era deplorabilă, ajungând la o populație de 50.000 de oameni, iar mai multe zone ale orașului deveniseră chiar terenuri agricole. În 1451, Mehmet al II-lea îi succede la tron tatălui său, Murad al II-lea. Avea doar 19 ani. Deși toată lumea creștină nu credea că acest tânăr sultan îi va periclita zonele controlate din Balcani, nici nu aveau să se gândească ce o să urmeze. Încă de la începutul următorului an, începe construcția unei fortărețe pe malul european al Bosforului, numită Rumeli Hisar, la doar câțiva kilometri de Constantinopol. Era amplasată în fața altei fortărețe construite de Bayazid Fulgerul, Anadolu Hisar. Aceste două forturi asigurau control total al traficului din Bosfor și îi apăra de orice tentativă a genovezilor de a ataca. În octombrie 1452, Mehmet îi ordonă lui Turahan Bey să staționeze o puternică forță în Pelopones pentru a împiedica pe cei doi despoți bizantini, Toma și Dimitrie, să-i ofere ajutor militar împăratului Constantin al XI-lea în viitorul asediu asupra Constantinopolului. Acesta din urmă a înțeles repede ce intenții are Mehmet și a început să caute ajutor în rândul statelor creștine din vestul Europei, dar secolele de război între creștini din est și cei din vest și mai ales Marea Schismă a lăsat sechele mari în relațiile dintre ei. Creștinii vestici nu aveau nici cea mai mică dorință să ajute, erau deja implicați în prea multe conflicte. Războiul de 100 de ani, Reconquista spaniolă și mai ales după eșuarea cruciadei de la Varna în 1444. Mai multe despre această cruciadă puteți găsi în filmul din dreapta ecranului sau la linkul din descrierea acestui video. Ajutorul venit nu a fost ceva centralizat, ci decizii individuale, precum cea a lui Giovanni Giustiniani, care a venit împreună cu 700 de genovezi. Imediat i s-a oferit comanda defensivei zidurilor Constantinopolului. În același timp cu Giustiniani și capitanul vaselor genoveze ce se aflau în Cornul de Aur și-a oferit serviciile împăratului. Papa Nicolae a trimis doar 3 corăbii cu ajutoare la sfârșitul lui martie. Pentru a asigura această zonă, împăratul Constantin al XI-lea ordonă să fie amplasat un lanț în capul Cornului de Aur, ce avea să împiedice orice navă turcească să atace această zonă. Forța ce apăra Constantinopolele era relativ mică, doar 7.000 de oameni, din care 2.000 nu erau bizantini. Exista și o mică forță de turci sub comanda lui Dorgano, care a rămas fidelă împăratului până în ultima clipă. Alături de câteva trupe bine pregătite și de forțe genoveze profesioniste, restul trupelor erau formate din voluntari civili, marinari și călugări. Dispuneau chiar și de câteva piese de artilerie, însă în cursul asediului s-au dovedit ineficiente datorită calibrului mic. Turcii însă dispuneau de o forță covârșitoare, care conform ultimilor cercetări se situa în preajma cifrelor de 50-80.000 de soldați. Dintre aceștia, între 5 și 10.000 erau ieniceri, câteva mii de creștini, doar Durat Brancovi susținuse forțe otomane cu 1500 de sârbi călare. Dispuneau și de 70 de tunuri, între ele celebre tunuri uriașe construite de inginerul Orban. Aceste tunuri, numite și Basilica, puteau arunca proiectile de 270 de kilograme la o distanță de aproape 2 km. Pe lângă forțele terestre, Mehmet a construit și o impresionantă flotă comandată de spaniolii din peninsula Galiopoli pentru asediul orașului. Istoricii estimează această flotă undeva între 110 și 430 de nave.
Sultanul plănuia să atace orașul prin partea de vest, singura zonă ce nu era înconjurată de mare, armata sa ajungând în fața zidurilor pe 2 aprilie 1453. Cea mai mare parte a armatei otomane era campată în sudul Cornului de Aur. Trupele din Rumelia, comandate de Karagia Pașa, erau aranjate pe întreaga lungime a zidurilor. Trupele din Anatolia sub Isnac Pașa erau așezate în sud, spre Marea Marmara. Mehmed își va așeza cortul său în zona tunurilor, acolo fiind și trupele de ieniceri. Trupele neregulate otomane, numite Bași Bazuks, erau așezate în spatele liniilor principale, iar trupele lui Zagan Pașa atacau zona de nord a Cornului de Aur. Zidurile Constantinopolului se întindeau pe o lungime de 20 de kilometri, fiind în continuare, chiar și la câteva sute de ani de la construcția lor, o fortificație impresionantă. Zidurile fuseseră recent reparate în timpul împăratului Ioan al VIII-lea, lucru ce le dădea apărătorilor speranța că vor rezista și acestui asediu, cel puțin până vor primi ajutor din partea fraților creștini din vest. Datorită numărului mic de soldați disponibili, împăratul a decis că singura porțiune de zid apărată va fi cea dinspre armata otomană. Constantin și armata sa vor apăra zona centrală a zidurilor, Mezoteichion, aceasta fiind și zona cea mai vulnerabilă a sistemului defensiv. Justinian apăra zona de nord a zidurilor, poarta Miriandrion, dar mai târziu, în timpul asediului, va părăsi această zonă pentru a se alătura împăratului în apărarea părții de nord. Venețienii erau staționați în Palatul Blacherne, împreună cu arhiepiscopul Leo din Chios. În stânga împăratului, spre sud, erau comandanții Cataneo, ce conduceau trupele genoveze, și Teofilus Paleologus, ce păzea poarta Page împreună cu soldații greci. Zona de zid dintre Page și poarta de aur era păzită de venețianul Filipe Contarini, iar Dimitrie Cantacuzino se afla în cel mai sudic punct al zidului. Două unități erau ținute în rezervă, în interiorul orașului, una în districtul Petra și una în apropierea Bisericii Sfinților Apostoli, sub comanda lui Lucas Notara și Nicephorus Paleologul. Asediul Constantinopolului nu începe chiar cu orașul în sine, ci cu cele două fortărețe în apropierea sa, Therapia și Studius, aproape de coasta Mării Marmara. Tunurile imense al lui Mehmed vor încerca timp de câteva săptămâni să distrugă zidurile teodosiene, dar datorită impreciziei lor și ratei mici de foc, bizantinii reușesc să refacă de fiecare dată avariile produse. În acest timp, flota otomană, condusă de Baltoglu, încearcă câteva atacuri în zona Cornului de Aur, dar eșuează de fiecare dată. Ca rușinea să fie și mai mare, o mică flotă creștină reușește să treacă de ea și să intre în oraș, evitând blocada. Pe 22 aprilie, Mehmed ordonă construirea unui drum de bușteni care să ocolească lanțul ce bloca intrarea în Cornul de Aur, pe lângă orașul Pera, lucru ce va permite vaselor otomane să ajungă în vecinătatea orașului. Acest lucru se va întâmpla pe 28 aprilie. Încercând să apere acea zonă a orașului, flota creștină eșuează, iar cei ce au scăpat cu viață se retrag în Constantinopole și se implică în apărarea zidurilor. Mehmed va încerca să facă un puternic statement prin uciderea prizonierilor prin tragere în țeapă. S-au încercat și câteva atacuri frontale ale infanteriei otomane asupra zidurilor, dar de fiecare dată au fost respinse de apărători cu pierderi imense pentru turci. Observând această ineficiență a atacurilor frontale, turcii apelează la o altă metodă pentru distrugerea zidurilor: construcția unor tuneluri pe sub ele, începând cu mijlocul lunii mai. Bizantinii vor descoperi primul tunel pe 16 mai. În timpul aprigelor lupte din tuneluri, creștinii vor captura câțiva ofițeri turci, de la care vor afla și locația unde se aflau celelalte tuneluri. Pe 21 mai, Mehmed va trimite o solie în interiorul orașului, asigurând viața celor care trăiau în el, dacă vor preda Constantinopolele, dar împăratul Constantin refuză această ofertă. Simultan, Mehmed ține un consiliu împreună cu vizirii săi, aici existând un conflict între generații, între bătrânul Halil Pașa, ce propunea ridicarea imediată a asediului, și lupii tineri, conduși de Zagan Pașa. Aceștia din urmă vor avea de câștigat. Planul cuceririi Constantinopolului, trasat acum, era unul simplu: să copleșească defensiva creștină prin numărul de soldați otomani trimiși și astfel să cucerească orașul. Pregătirile pentru asaltul final începe 26 mai. Timp de 36 de ore a fost mobilizată toată armata în fața zidurilor Constantinopolului, urmate în ziua ce preceda atacul, 28, de o zi de odihnă și rugăciune pentru soldați. Pe 27 mai, împăratul va afla că nicio flotă creștină nu va veni în ajutorul său. Drept urmare, în întreg oraș au loc procesiuni religioase, iar pe 28, în timp ce otomanii se pregăteau de asalt, are loc ultima slujbă creștină în Hagia Sofia. Imediat după miezul nopții, pe 29 mai, începe atacul final. Primii au atacat trupele creștine din armata otomană, urmat de azerbi și de forțe din Anatolia, care au atacat zona Blacherne a zidului, în partea de nord, care oricum era avariată.
Ei reușesc să ocupe această zonă a zidului și să intre în oraș, dar vor fi imediat respinși și aruncați în afara zidurilor. În final, ienicerii atacă zidurile, iar generalul Justinian este rănit și dus în afara câmpului de luptă. Acest moment a reprezentat un turning point în defensiva creștină, plecarea lui lăsând trupele demoralizate. Cu Justinian rănit, iar trupele sale retrăgându-se spre port, împăratul va prelua comanda defensivei, dar nu va face față atacurilor ienicerilor și nu va putea opri să intre în oraș. Un mic grup de otomani reușesc să cucerească poarta Chercoporta și să arboreze acolo steagul otoman. Acesta este cel de-al doilea moment crucial în căderea Constantinopolului. Panica se generalizează în armata creștină, mare parte dintre ei încercând să fugă și să scape cu viață. Împăratul Constantin al XI-lea va muri și el, împreună cu oamenii ce se strânseseră în Hagia Sophia, sperând la o salvare divină. Așa cum era obiceiul, Mehmet oferă soldaților săi 3 zile pentru a prăda și jefui tot ce le pica în mână. În această perioadă, multe femei fiind violate și în jur de 30.000 de persoane sunt luate în sclavie. Pe 2 iunie, sultanul va găsi un oraș părăsit și pe jumătate distrus. După ce Mehmet a oprit prădarea orașului, a permis creștinilor care scăpaseră de luarea în captivitate sau fuseseră răscumpărați să se întoarcă la casele lor. Hagia Sophia a fost convertită în moschee, dar biserica ortodoxă nu a fost atinsă, iar Gennadius Colarius a fost numit patriarh al Constantinopolului. Căderea Constantinopolului a produs o imensă undă de șoc în toată Europa, mulți crezând că aceea soartă o vor avea și alte regate creștine. Din această catastrofă au ieșit 2 direcții. Una a Cruciadei, susținută de Papa Pius al II-lea, și una a dialogului, susținută de Nicolaus Casanus. Din păcate, orașul nu va reveni în mâna creștinilor cât timp Imperiul Otoman va exista, iar Hagia Sophia va rămâne o lungă perioadă de timp moschee. Odată cu cucerirea Constantinopolului se încheie o întreagă perioadă istorică, cea medievală. Stați aproape de noi în fascinanta lume medievală, urmând să-l descoperim pe Vlad Țepeș în episodul următor. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media. Le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.